și mai ales femeile care au născut și au născut cu succes, pentru că sunt sănătoase, reacționează foarte personificat și se identifică cu acest medic Scarlat sau cu Hotineanu. Cu toate că eu vorbesc cu totul de alte cazuri, iar Repromed, fiind centru perinatal de nivel 1, are dreptul de a primi nașteri obișnuite, fără complicații, fără inducerea travaliului, fără cezarie neprogramate și în caz de apariții a unor astfel de cazuri, imediat, prin transfer interspitalicesc, trebuie să transfere pacienta să nască la o instituție medicală de nivel 2 sau 3.